Jocul cu bine, noi l-avem pe cele mai ieftine aici, bineînțeles, fii gata de luptă, cele mai bune jocuri de luptă. Chiar acum, dăm click aici frumos, link în descriere, bineînțeles, primul link din descriere. Și avem acum Tekken 7, cel mai șmecher joc, numărul 1, aproape numărul 2, bineînțeles. Avem și Mortal Kombat, avem de toate, domnule, Injustice și Street Fighter, dacă ne uităm mai bine găsim și de la. Toate jocurile de luptă le găsim aici pe eneba.com, te văd, spune-mi și de Street Fighter. Așa că mergeți pe link-ul din descriere, vă adăugați joculețul pe care vi-l doriți voi, de exemplu ăsta, chestia e nouță ăsta, doamne, o să ieți acum. Dăm la precomandă, bineînțeles, aveți cod de reducere și scriem aici Shorty, aplicăm și ăla e cu reducerea. Haideți la episodul Mirabolant cu Dumitru Kirpici, doamne. Doamne, ce să zic? A fost și plecat în Thailanda vreo 2 săptămâni acolo într-o vacanță frumoasă și m-am întors cu mare chef așa de afaceri, doamne, să fac și eu jobul meu, adică de taximetrist. A venit cu taxiul ăsta frumos thailandez de acolo. E loc pentru șofer și 2 persoane, dar de obicei nu prea găsesc eu oameni care să fie 4 persoane sau de-astea. Așa că l-am luat de acolo, nu l-am înscris încă. Are numere thailandeze, dar eu sper să-și facă treaba, doamne, și să facă un ban frumos. Consumul e mic, consum undeva la 40 de litri la 100 de kilometri, plus 5 litri de ulei pe fiecare plin. Eu zic că e ce trebuie, doamne, și să-și facă treaba, că eu asta îmi doresc. Ca să dau și eu aici la anunț. Și scrie pe acolo, taxi liber, Dumitru Kirpici vă duce pe ultimul drum, în cel mai mare stil și clase. Confortul este pe ultimul loc în taxiul Kirpici. Eu zic că reclamă mai bună ca asta, doamne, nu prea se poate, sincer să fiu. Și acum să așteptăm să primim comenzi, doamne. E ca lumea rândă tot, domnule, că ăsta consumă, are consumul mic, n-ai treabă cu el. Un taxi pe autostrade. Ia să vedem, domnule. Merge pe la dânsul acolo unde o fi comanda asta, o luăm. Și aia e, domnule, ce zici? Autați. Și stabilitate, chiar dacă e pe 3 roți așa, dar e foarte stabil, domnule, adică... Aulu. Merge calmă, e exact ce trebuie, doamne. Ce s-a întâmplat? Ai crezut că e poliția după mine, că... Am cam dat așa cu... puțină viteză, doamne, până acum, mă înțelegeți? Stăm la stop, că nu vrem amendă. Am venit să facem bani, nu să... îi cheltuim pe amenzi. Sincer să fiu. Și îi dăm tare, îi dăm ca lumea. Până ajungem la persoana pe care trebuie să o luăm. Pe autostradă undeva mi-a spus, dar cred că avem ceva de mers. Cred că e pe acolo, pe la pușcărie sau pe unde o fi. Vom vedea acum, domn. În viteză văd că nu duce mai mult de 115 la oră, dar... Eu cred că ar fi suficient, domne, pentru străzile noastre din România. Haide, bă, familia mătină, gherțoi. O lăsăm ușor pe aici, că rupem tuc-tucul. Pentru cei care nu știu, mă, taxiul ăsta al meu se numește tuc-tuc în Thailanda. Avem puțin. Continuăm când ajungem la client, ca să nu pierdem timpul sau ceva. Și cred că aproape am ajuns la destinație, aș putea spune. Vai de capul meu, dar ce s-a întâmplat de noi? S-a omorât familia mea, am făcut accident pe aici. Am făcut accident pe aici, un bulangiu, putem așa pe pieptul lui.
Am sunat la mecanic, dar nu vine. Și eu o las aici până mâine dimineață. Vin cu spune să o repar. Ce se face? Dar nu știu, Dorico, eu nu mă pricep la reparat, dar haideți, vă rog frumos, urcați să, vă duc la destinație unde vreți să vă duc. Bună ziua, luați, am și o întrebare. Vă ascult. Ce mașină asta? Sau ce ar trebui să fie? Că n-am mai văzut până acum. Se numește tuk-tuk, domnule, din Thailanda. I-a dus acum, am adus-o. Am înțeles. Și câte locuri are? Trei? Trei locuri, da. Să văd pe unde mă urc. În dreapta pe acolo, domnule, că pe stânga e blocat acolo de... Sârmuriți. Păcat că merge mașina, că venem și eu. Ne pare rău că îți merge, că vă merge mașina, domnule. Să spuneți unde vreți să vă duc, domnule. Dumă, spune-mi, te rog frumos, în oraș. În ăsta, Paleto. În Paleto vreți, da? Bă, rog frumos. Bă, da, mă cam trece curentul. Asta este din Thailanda, vă imaginați. Că aș vrea și eu să vă ofer tot confortul, dar nu se poate. În Thailanda, acolo nu prea bate vântul și de-astea, dar la noi este puțin mai așa, știți cum e pe România. Și dacă toți suntem în România, traversești noi pe aici un picolo și noi. Eu sunt de la Mătățăi, domne, am venit și eu pe aici pe la rudă să o ajut cu un necaz. Așa? Și am mers, am venit, am luat ticolii tăi când am venit în service. Vă înțeleg. Și am venit cu ea până aici și bulagi, s-a parcat așa pe milu cu străzi și l-am făcut praf. Și el pe mine. Înțeleg. Opaș. Să vă țineți bine, vă rog, să aveți centură de siguranță. Când mai dă așa cât un val de vânt, atunci ne dă un pic... Atunci e o mică problemă. Dacă vă țineți și eu de bară aia cu mâna de bară, să fie bine, apropo, trebuie să merge la o... Neapărat să merge puțin la o benzinărie, că... Doamne, tu sigur ești taximetrist? Dar cu siguranță, tu, cu să nu fiu taximetrist. Sunt chiar... Eu mă consider și lumea care mă cunoaște pe mine, care bine... Eu am fost și plecat în Thailanda vreo două săptămâni, nu știu câți mă mai cunosc, că m-am schimbat mult de tot în două săptămâni astea. Am fost la thailandezi acolo și m-am întors acolo, dar cine mă cunoaște și ce, că sunt practic cel mai bun șofer pe zonă. Vă înțeleg perfect, dar dumneavoastră sigur sunteți taximetrist. Eu viața mea n-am mers cu așa ceva, am mers doar cu căruța și cu ticoli tecă mea. Dom'le, dacă v-ați urcat în mașină, ați văzut acolo că scrie taxi, am răspuns la apelul dumneavoastră, am venit la destinație, vă duc, bineînțeles, în siguranță la destinație înapoi, de unde ați fi vrut să ajungeți dumneavoastră. Numai că ne oprim și noi un pic, ai să bag și eu de vreo 56 de lei de benzină. Dacă nu vă deranjează, sper să nu fie o problemă. Nici o problemă, stați cam. Vă țineți bine, doar asta e rugămintea mea. Stați așa. Am adus și-o jos. Oricum, bancheta din spate e cea mai confortabilă decât am înțeles și eu de la clienții mei mai vechi. Da, văd, e... Da, deci în Tico nu stau așa. E lux, domnule, e lux. Și în Thailanda, e din Thailanda adusă. Asta înseamnă că vă dați seama că e specială. Domnule, specială din export de la... Eu nu mai știu altceva. Poftim? Și eu în afară de comuna mea nu mai știu altceva. Dar de ce comuni este, domnule? De la Mătățăi. Am venit Mătățăi. De la Mătățăi până aici să ajut. Înțeleg. La 70 de lei, numai o secundă să-mi plătesc și eu, domnișoare. Duceți-vă. Uitați aici, vă rog frumos. Pompa 1, da, 72 de lei. Păstrați restul, mulțumesc frumos să rămână. Așa. Mătățâi, a spus dumneavoastră. Eu mă mătățâi, sunt domnul. Așa. Fă, dar cine crezi pe mine cu bulangiul ăla? Fute, mă, ești pe pieptul lui să vă fute. Fute-ne pe corpul lui. Pă, doamne, dă-l în pula calului, că deja șoferii de aici sunt nesimțiți. E nesimțiți toți, doamne, ce se face? Doamne, cred că am dat pe lângă cu benzină până acum. Ne întoarcem puțin, vă scuzați. Aceasta cu te-ați dat pe lângă cu benzina? Sper să mă, da, cred că da. Sau are ceva probleme cu rezervorul, că...
Eu sincer să fiu am cam băgat benzină, dar că... Doamne, dacă aveați căruță, chestia asta nu vi se întâmplă. Dar eu știu, doamne, că dădea de mâncare calului și aia este. Ia cu canistra de data asta ca să bag acolo. E bine, acum alimentăm. Să speră, doamne, că acum bag unde e trebuie. Cred că am băgat acolo la ăla de... La rezervorul de apă, doamne, cred că am băgat. Dar o scot eu acasă benzina, nu e problemă. Matale, cred că nu le-ai pe găuri, să zic așa. Am, eu am, așa vă dați seama, la femeie am simțit găurii ca lumea, domne, dar la mașini, nu e vorba de asta, dar nici n-am încărcat, am făcut un full și a venit tocmai din Thailanda cu ea, mă înțelegeți? Vreau să spuneți că din Thailanda ați venit până aici cu tricicleta? Da, domne. Chestii, oalele, doamne, hai, domne, că a fost bine. De data asta s-a urcat cesulețul ăla. S-a urcat benzina la cap. Aolele, curul meu. Ce vorbești? Mi s-au despărțit bucele cum a despărțit Moise apa. Aolele. Ce vorbești? Dumneavoastră sunteți și așa puțin poet. Târâvă-și cu ele pe piept. Ce ai zis ceva că nu prea vă aud de curentul nimic, ăsta? Nimica, e curentul, domnule. Uitați că avem și turbulențe. Să vă țineți bine, vă rog frumos. Mi se cam face rost, doamne. Amară copiii, mamă, cum e de first person, e cancerul așa. Da, dă-mi pula calurile de treabă, că asta trebuie să povestesc la prieteni. Da, doamne, iar. Să adună liniștit că e cea mai sigură mașină din oraș. Da, sunt convins. Mașină mai sigură ca asta n-a să vedeți doamne toată viața dumneavoastră, vă garantez. Da, sunt convins. O să vă rog să mă lăsați aici, la benzinăria asta mare, vă rog frumos. Cu mare plăcere. Să-mi spune și cadu cât mă costă. Curul meu, doamne. Doamne, iartă. Vă costă 50 de lei, doamne, 50 de lei ca să bag și eu de benzină și să mă rămână și mie de un pachet de țigări. Da, sigur. Stați așa să mă caut prin buzunare. Cu siguranță nu e problemă. Da, poftiți aici. Sper că este ok. Vă mulțumesc frumos. Aveți o seară în continuare. Aveți grijă de dumneavoastră. Ia să vede că avem o nouă comandă. Am luat acum pe drum. Să sperăm că e tot un client așa cum se cade. Nu prea aveați voi să o luați acolo la stânga, domnule! Nu aveați voi să o luați la stânga, aolo! La stânga acolo nu aveați voi să o luați la stânga, domnule, la intersecție. Sunteți retardat? Iertați-mă! Vreți să omorâți pe cineva? Treceți dracu pe unde trebuie! Ce? Orașul. Ia să vede că aici e o comandă la parcare, asta e undeva. Bună seara! Eu am chemat... Dumneavoastră ați chemat taxiul? Da, pe numele Baciu Mario. Intrați, vă rog frumos, în autovehicul. Pe ce parte? Pe ce parte vreți dumneavoastră, Duri, nu e problemă. Bre, domnule, unde se poate? Pleacă-mă de aici. Așa, domnule. Să spuneți unde vreți să ajungeți. Aș dori și eu la un garaj din Nisipoasa, că mi-am uitat o mașină pe acolo. Și trebuie să o iau. Da, în Nisipoasa. Cu cea mai mare plăcere vă duc. E bine 100 de lei. 100 de lei? Vă dau 80 dacă doriți. Ne întâlnim la mijloc, 110 lei, e bine? 90, vă dau 90. E bine, doamne, 90 de lei, te duc acum acolo. Aolo, dar ce se țin ăștia după noi? Da, lasă-i să țină, doamne, ce treaba mea. Fiecare cu pizda măsii, eu fac treaba mea, ei și fac treaba lor, atât cât nu ne intersectăm viețile. Mi se pare o afacere cum se cade, doamne. Am înțeles.
Dumneavoastră, cum vă e viața? Viața? Viața e frumoasă, frate. Iar mie îmi plac foarte mult biscuiții cu sare. Dumneavoastră? Biscuiții cu sare? Bine, și eu. Samsar, ca de obicei. Adică? Adică mă ocup cu mașini. Sunteți ursar? Samsar, nu ursar. Am înțeles. Găinar? Da. Mă înțelegeți ce vreți dumneavoastră? Păi nu știu, domnule, ce să-mi spuneți. Nu știu, eu mă ocup cu mașini. Vânzare, cumpărare la mașini. A, ce n-aveți doamne să-i aduceți? Le aduceți de la afară sau ce faceți? De unde le luați? De exemplu, eu pe asta am luat-o din Thailanda, dar abia am venit cu ea. Acum să fac și o treabă. Am înțeles. Dumneavoastră la fel aduceți și din Thailanda și din... Nu din Thailanda, din Kazakhstan, din astea. Din Germania, înțeleg. Iau cazane de-alea BMW-uri de-alea vechi. Am așa? Eu pe cineva de le repară și le vând acolo scump. Înțeleg. Păi și n-aveți doar nu găsiți și pentru mine o mașină așa să o bag frumos pe taxi? Cam ce mașină v-ar interesa? Doamne, m-ar interesa ca să fie confortul mare de tot așa. Ca să, când se urcă omul la mine mașină, să se mire, să zică, doamne, ia uite, doamne, cum... Cât de ca lumea, doamne, merge mașina asta și ce confort, da? Mamă, păi fii atent. Aș vrea un seria 7, doamne, dacă se poate sau ceva. Păi, da, am avut și eu ofertă de un seria 7 pe mașină. Dar să așa. Știți că pentru taxi așa, o mașină frumoasă, decapotabilă așa. Doamne, nu vreau decapotabilă, că răcesc clienții. Am înțeles. Păi chiar nu știu, nu știu, în seria 7 nu am, nu mă ocup cu de-alea, nu-mi place mie cum arată. Înțeleg. Eu vând cazane de-alea mai ieftine. Adică ce cazan? Cazan am, doamne, la casă, n-am treabă. Aolo. Mă scuzați, dar fiind pătrinuți... Da, înțeleg. Unde spuneați că vreți să vă duc în nisipul ăsta, că stăm deja în nisipul ăsta, pe aici, pe la satul ăsta? Aici e Struguleniu. Vai de bine, vă duc acum în nisipul ăsta, nu e problemă. Am mai greșit eu așa. Vă dați seama, dacă am fost plecat în Thailanda 2 săptămâni, am și uitat... Da, păi, îmi dau seama, păi drum lung. Și ați venit cu tuk-tukul ăsta de acolo? Da, doamne, cu ăsta am venit. Am făcut plinul, m-a dus ca lumea, dar acum vă care ceva... Scursură de ulei, de ceva, nu știu ce are, dar... Înțeles. E puțin problematic. Da. Aveți familie, copii? Nu, domnule, nu sunt sigur. Momentan încap și o nevastă. Dacă aduceți și femei din Germania, eu cumpăr, doamne, și un BMW, un cazan. Și dacă îi cumpăr și o găletușă de aia de iaurt. Am înțeles. Nu, cu femei nu mă ocup. E riscant. Nu vă ocupați? Nu. E păcat, domne, atunci. Și n-aveți o soră, o verișoară, ceva și pentru mine să îmi fac și o treabă cu ele? Nu mai am, că... Nu mă mai înțeleg bine cu familia. Mi s-a cam sticat mașina, să știți. Din păcate nu se vă pot duce până acolo, dar... Mult nu mai era să știți, puteți să o luați pe jos. Eu chem un mecanic aici să-mi se ocupe de motorul ăsta. Și sper să se priceapă careva la... La tuk-tukuri de-astea thailandeze. Dar vă costă... Am zis că vă iau 90 de lei până acolo. Dacă dați dumneavoastră 50 de lei, ar fi, domnule, impecabil. Hai, vă dau 50 de lei. Așa că, oricum, am bani destui că... Na, cu mașinile se câștigă bine. Da, bineînțeles. O uitați așa din partea mea. Mulțumesc mult de tot, dumneavoastră, să aveți sănătate. E puțin mai acolo, e intrare în... Da, știu, nu, mă descurc. Mai bine, eu chem acum. Nu mai bine, domnule. Dacă... Nu mai bine, domnule. Dacă fac rost de un seria 7 din ăla, vă anunț. Seria 7, domnule, că ăla e confortabil, domnule, poate să fie ca lumea. Să-mi spuneți și mie cum vă numiți, că... Na, să vă caut mai ușor prin oraș. Așa. Eu? Dumitru Kirpici mă intitulez. Am înțeles, Dumitru Kirpici. Da, să nu te aici pe foaie. Dumitru Kirpici.
Vă las să trăiesc, că mă bag să închem mecanic acum, să scap și eu de treaba asta. Am înțeles. Dumitru Kirpici. Mecanic. Am nevoie de un mecanic pentru a-mi repara mașina puțin mai specială. Dumitru Kirpici. Mă aflu în zona nisipoasă. A sună, domnule, la mecanic. Poate, poate vine. Ia uitați-vă cum trec ăștia. Ca să-mi dau și ăsta puțin mai pe dreapta, ca să nu rămân așa. Of, doamne. Și aștept să vină mecanicul ăla frumos. Și suntem aici. Am mai sunat, domnule, odată. Poate vine dracului. Cineva. Că doar nu rămân în mijlocul străzii dracu cu mașina. Că aici eu nu las. Să mă întorc acasă singur. Să dați eu. Sincer, n-am să fac asta niciodată. Dar ori veni sau n-am semnal eu aici în... La intrare în nisipul ăsta. Nu avea semnal. Ce dracu avea? Trebuie să-i cauți în alt, poate n-a dat. Alo? Alo, să trăiți mecanicul dumneavoastră, Mihăiță Dupaletos. Tu ne... V-ați cam lăsat mașina acolo, mijlocul să-ți nu băgați și dumneavoastră, mai așa să nu pinte vreo nebună în ea. Mă las, că e proiectul meu să vă arma un banc imediat acum. Nu mai asigură, nu mai pic. Doamne, dar ce mașină asta, Doni? E Fiat Abarth de la? Nu, e Fiat Abarth. E Fiat 600, e de colecție. E proiect, e făcută de curse să vă arma de bar acolo frumos, tot ce trebuie schimbat. Dar eu am venit aici să vă repar mașina, practic, dumneavoastră, dacă... Îmi permiteți? Eu vă permit, Dorin, dar să știți că asta e adusă din Thailanda, e o puțin mai specială. Nu știu dacă vă pricepeți dumneavoastră. Da, vă pricep, niciun problemă. Nu mai am pic să văd aici ce are și astea. Îmi permiteți să mă urc la volan? Nicio problemă, da? Nicio problemă puteți să faceți și dumneavoastră. Nu mai sunt reparat, să mă duc și eu, dracule, acasă, că... Hai, ei, Dorin, ce se faci? Dom'le, dar e frumos rău de tot astea, dom'le. Nu vă apropiați de ea, că eu fac curând să moară un om. Nu atingeți, vă rog eu frumos. Nu ating, nu e problemă. Să știți că motorul, dacă nu mă șel, este în spate sau la mijloc, acolo, undeva, habar n-am. Eu nu mă pricep la de-astea. E aici, ai mijloc, la baterie, cred că nici nu faci atingere. Mă uit imediat, nu e problemă. O repar, o fac eu forță. Da, nu e nicio problemă. Vă las să vă faceți treaba atunci, ce să zic. Dar totuși, știți cumva cam cât costă un proiect de ăsta de mașină, un Fiat 600, că ar merge doar să o bag pe taxi, să o fac acolo, ca lumea. Nu știu dacă merge pe taxi, că are consumul mare. Consumă cel puțin 6 litri la 100. La 100 de kilometri e pe consum mare de tot. Aveți dreptate, eu nici nu m-aș gândi la consumul atât de mare că... Și așa, asta avea consumul vreo 40 de litri la 100 de kilometri, are consumul decent așa, consumul micuț. Cum doare 40 de litri? Da, doare, cam atâta consumul aia, ce să-i fac? Dacă atâta consumă, ce să-i fac? Aha. Vă că, uite, o iau motorul acum, are aprindere, era de la bujie. A trebuit să-i dau cu bujia să o curăț și... Și să mai fac eu, avea stricat acolo, o stricăciuni cu dalea, cu nu știu ce. Am înțeles, domnule, dar... Și să spuneți cam care este prețul așa, dacă... Nu... Dacă n-a fost deranjul prea mare, sper că n-a fost prea greu de făcut.
Nu, nicio problemă. Deci, prezența aici vă costă 200 de lei? Și că m-am urdărit pe mâine că 100 de lei primă cum ar veni? Și încă vreo 200 pentru bujie, dole. Deci, în total, vreo 800. Cu doare 800, ce matematică ați fost făcut dumneavoastră? Deci a spus că e vreo 300 plus 100 cu 200, 300, 400, 500. E bine, doamne, să vă dau 500 de lei? Hai, doamne, că... Hai că dăm 500 de lei și gata să mă rog, că... N-are rost, te legi. Doamne, doamne, tati, ca să nu-i fie problemă. Vă mulțumesc mult de tot că mi-ați reparat mașina. Și aveți grijă că am văzut că ați pus așa o frână mai contoarsă. Să nu pățiți ceva, doamne. Să nu se răstoarne mașina, să muriți. Și când astea? Nu, că nu se răstoarne, că are bare dale înăuntru anti-răsturnare și anti-moarte. Am înțeles, doamne. Vă mulțumesc frumos să aveți o zi în continuare. Și dumneavoastră la fel. Să moară, mă, la mars, mă, frer. Să moară, frații mei. Doamne, ce vorbești, doamne, cu oamenii ăștia? Dar nici nu l-am întrebat câți ani are. E mecanic la 10 ani sau câți ani o fi avut copilașul ăla. Nu mai, ce să mai întrebi? Om a venit, a reparat mașina și a făcut treaba și gata, doamne. He, doamne, mă întorc în... Se poate găsesc o comandă în Sandișores aici, în... Nisipoasa, nici nu mai știu să vorbesc că română, că în Thailand acolo numai în engleză, numai în americană am vorbit și în canadiană am mai vorbit mai mult. Și australiană un pic. Dar vom vedea acum cum ne descurcăm în... Mergem în paletul meu, nu niște comenzi. Ce vorbești, doamne? Au ajuns aici la un oraș și nu și copii să repare mașini. Se le da permis la 10 ani sau câți ani o fi avut copilul ăla. Dacă și-a făcut treaba, a plătit-o.